Marcată pe 24 iunie de sânziene, sărbătoarea ei românești a fost organizată un pic mai devreme la Ninoasa. Ea a fost elementul central al manifestărilor derulate recent în Comuna Amintită în cadrul evenimentului intitulat Bucuriile Verii. Cămașa tradițională purtată de bunicii noștri a fost așadar la loc de mare cinste, fiind purtată cu mare bucurie de organizatori sau invitați. Pentru a admira cât mai multe modele de o frumusețe aparte, în cadrul manifestărilor a avut loc și o paradă a iilor, cu ajutorul tinerilor și copiilor de la Clubul Victorioșilor și Teatrul Junior, iile prezentate făcând parte din colecția Cristinei Ilie. Au avut loc și expoziții de pictură și de obiecte vechi. În fiecare an, pe data de 24 iunie, de ziua sânzienelor, are loc și sărbătoarea universală a iei. A iei românești, cu care ar trebui cu toții să ne mândrim. Cu această ocazie, Primăria Comunei Ninoasa, împreună cu Teatrul Junior și emisiunea Banca de Talente de la Columna TV, au organizat o manifestare dedicată iei românești cu paradă și expoziție de ii, cu obiecte de etnografie și folclor, dar și cu o expoziție de pictură pe sticlă. De altfel, tot aici s-a desfășurat și un spectacol artistic oferit de componenții Clubului Victorioșilor, dar și de alți invitați sosiți din țară, dar și din Serbia. Victor Mihalache, cel care s-a ocupat de buna desfășurare a evenimentului, a punctat. Au zis și copiii în timpul acestor momente de paradă că ea este un obiect vestimentar comod și așa este, răcoros, vaporos, pot spune, și care îți conferă așa o stare de noblețe, de eleganță. Și mă bucur să poate vedea și telespectatorii noștri această mică parte de colecție de ii românești din patrimoniul tău, din colecția ta particulară. Mă bucur că Dumnezeu a ținut cu noi și vremea este absolut senzațională, că, iată, probabil se aude că este zumzet de viață aici la Ninoasa și că, să ne ajute Dumnezeu, este a doua ediție, să tot facem pe a treia, pe a patra, pe a cincea și tot așa. Manifestarea a fost organizată cu sprijinul Consiliului Local și al Primăriei Comunei Ninoasa.